Hello, babe, și bine ați revenit pe acest canal. Îmi cer scuze pentru vocea asta. Asta sunt astăzi. Mă doare gâtul, nu mai pot, dar trebuie să fac acest clip. Astăzi avem un clip cu și despre costume de baie. Este o colaborare cu cei de la Capshi. Cei de la Capshi mi-au trimis 5 costume de baie. Eu voi încerca astăzi 4 din ele, pentru că unul dintre ele va merge către voi. Acestea sunt costumașele. Eu nu le-am deschis, dar nu le-am probat. Așa că dacă va fi vreo surpriză, va fi aici de față cu voi, în cazul în care nu vine ceva sau mă rog. Hai să vedem ce fel arată costumașele, ce fel se așează pe mine și... Astea sunt așa ca o idee în cazul în care sunteți în căutare de costume de baie pentru la vară. Chiar dacă acum e sfârșit de an și e decembrie și treacă. Așadar, o să începem cu primul costumaș. Am două întregi și două formate din două piese. O să încep cu cele întregi, dintr-o piesă. Ăsta este primul costumaș de baie, care arată așa. Are o culoare... E un portocaliu cărămiziu, ar zice. Aici în față are așa cumva decoltat, un V. Și are pliseurile astea, părțile astea creți așa, ca să ajute să-ți acopere în cazul în care ai ceva de ascuns, cum e în cazul meu. Este cu breteluțe reglabile, poți să-l faci mai mic, mai mare, mai jos, mai sus, ați înțeles ideea. Oricum, îl vedeți pe mine, nu știu de ce mă mai chem să vă explic. You know the drama is never ending. Don't let it get the best of you. Următorul costum de baie, format tot dintr-o piesă, și care e unul super drăgălaș, este acesta. Este cu verde și cu alb. Știți că data trecută, în primul clip cu costume de baie la Capshi, am avut ceva în genul ăsta, doar că ăla era cu mai multe detalii, avea la spate niște zigzaguri, niște treburi. Asta e mai simpluț, dar partea asta de sus îl face așa special, îl face mai diferit, nu? E cu frunzulițele astea drăguțe și partea de jos e verde, tot așa cu kilot normal, de mămăiță, cu breteluțe reglabile. Și la fel un V aici. Singurul detaliu în plus față de celălalt, această încrucișare de material aici, pletitura asta drăguță. Mie mi se pare un costum de baie foarte drăguț și abia aștept să-l port la vară. Am uitat să specific că toate costumașele de baie sunt în măsura M. Mai avem acest costumaș de baie care mi se pare superb. Este format din două piese. Hai să vă arăt kilotul din timp. Chiloții de băbuță. Se poartă chiloții bikini. Se poartă bikini cu talie înaltă. Așa că aceștia sunt cu talie înaltă și cu floricele. Se par foarte drăgălași. Iar topul, sutienul, este acesta. Bine pe gât, are aici un detaliu mic, așa o treabă, cred, o crăpătură mică. Și pe margine are detaliile acestea. A spate este doar bata aceasta, aici nu ai de reglat, de închis, de nimic, să se leagă după gât. Iar al patrulea costum de baie, ultimul pe care mi l-am ales, este acesta. Acesta are o nuanță de roz neon, mi se pare foarte drăguț și mai ales atunci când ești bronzată, când ești neagră, ăsta dă foarte bine pe corp. Din nou, bikini cu talie înaltă, foarte simpli, normali, la spate, acoperă și într-o butică. Iar acesta este topul. Îl poți folosi așa, fără breteluțe, efectiv îl folosești ca să te bronzezi cât mai bine, acoperi doar sânii, dar poți folosi și breteluțele în cazul în care vrei mai multă susținere, în cazul în care ai niște sâni care nu prea stau la locul lor, cum sunt eu, și ai nevoie de breteluțe. La fel, breteluțele sunt reglabile. Arată super cute. Acesta este un material așa, ar zice, creponat, să zicem creponat, foarte drăguț de altfel și mi se, abia aștept să-l port pe ăsta, mai ales că eu când mă prânzesc mă fac neagră. Să sperăm că vara asta mergem și noi pe undeva. Bun, astea sunt costumașele de baie pe care mi le-am ales eu pentru mine. Am mai ales încă un costumaj de baie pentru una dintre voi.
și o să vi-l arăt imediat. Format din două piese, cu chiloței, cu talie înaltă, arată cam așa. Este cu alb și negru, alb cu dungi negre. Se pare că arată foarte bine, nu trebuie să te complici prea mult, că alb și negru arată bine pe oricine. Și acesta este topul, sutienașul. Are aici un detaliu mic, arată foarte drăguț. Așa arată la spate, cu bretelețe din nou reglabile. Are și acei bureței de protecție. La acest sutien văd că poți scoate bureței. O chestie în plus față de celelalte două costume formate în două piese. Da. Dacă vrei să câștigi acest costumaș de baie, asigură-te că ești abonată la acestui canal, că îmi dai un like și un share, de ce nu? Și îmi lași un comentariu în care îmi spui în ce țară ai vrea să ajungi, în ce vacanță de vis îți dorești să ajungi, într-o țară exotică, bineînțeles, în care să poți acest costumaj de baie, să poți purta acest costumaj de baie. Atât. Asta e tot ce trebuie să faceți. Și costumașul ăsta va merge către una dintre voi. Sper să se potrivească măsura M. În cazul în care ești o măsură mai mică, îl poți câștiga să-l oferi cadou cuiva. Dacă ești o măsură mai mare, din nou, îl poți câștiga și îl poți oferi mai departe cadou cuiva. Sau, na, voi știți. Cam atât pentru astăzi, acesta a fost clipul, sper că v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu, nu uitați că ne revedem tot aici pe canalul meu, până data viitoare aveți grijă de voi. Am super, pa!